Și bă, iau de la început, mai întâi cum ai aruncat cu bărcuța aia. Am plantat cu bărcuța. Am plantat cu bărcuța. Firul s-a detensionat, am așteptat, l-am mai tensionat, apoi dintr-o dată a plecat. Și de atunci, cam o oră, m-am plimbat 100 de metri spre deal, după el, până a reușit să mă obosesc, să aduc la mare. Domnul care m-a ajutat la războiul, să știu exact, să băgat în apă, Miciocul era prea mic, Miciocul profesional. S-a băgat în apă, l-a scos, l-a în braț ca pe mireasă. Dar este atât. Te așteptai de la ce ai? Eu pescam la crab, mă așteptam. Și când ți-ai dat seama că e După altceva? cum au plecat, s-au plecat diferit pe crab. În rest, Trăsătura cum a fost? A fost ceva brusc, așa, violent? nu, foarte finuț o tras. Doar, nu știu, să zic, întins un pic și l-a lăsat. Venea spre Mant, spre Lansete, pe urmă. După ce l-am înțepat și-o dat seama că e o problemă și-o plecat. Am luat. Ce înseamnă? E captura vieții? Am capturat 2 vieți, cum spune cineva. Experiență unică. Unică. Alt pește pe lângă ăsta cel mai mare care a fost până acum? Crab de 9 kg și un ten de 10. 800 crab. Atât.